Înainte să vorbim despre a face bani, aș dori să vorbim despre cum gândești despre bani. Majoritatea oamenilor cred că banii sunt exteriori, ceea ce ar trebui câștigat, urmărit, meritat. Dar banii nu sunt mai întâi fizici, ei sunt energie. Sunt oglinda modului în care gândești, simți și ceea ce crezi că meriți. Fiecare rezultat financiar este reflexia unui tipar interior, nu doar a efortului tău, ci a energiei tale. Când înțelegi asta, afacerea nu mai este o luptă, devine un câmp de creație. Gândește-te la programarea din copilărie. Hai să ne aducem cum ziceam, nu? Banii nu cresc în copaci, muncește din greu, cei bogați sunt lacom, banii sunt ochiul dracului, nu? Aceste expresii devin coduri neuronale, da? Și când timp acestea rulează, te autosabotezi fără să știi. Mintea subconștientă nu caută bogăție, ci caută familiaritate. Dacă lupta îți este familiară, vei recrea lupta. Iar până când ajungi să o reprogramezi, îți ia timp. A trebuit ce să facem acum? Să schimbăm perspectiva. Banii nu vin pentru că îi dorești, vin pentru că îi meriți din valoarea pe care o creezi. Piața te plătește în funcție de ce? În funcție de problemele pe care le rezolvi și de emoția pe care o aduci în acea situație pentru a crea acele soluții. Dacă servești zeci de oameni, ce faci? Ai un venit. Dacă servești zeci de mii de oameni, creezi o avere. Așadar că cum facem banii? Este nu întrebarea potrivită, și întrebarea potrivită ar fi cum putem aduce mai multă valoare. Cu cât radiezi mai multă valoare, cu atâta bogăția revine spre tine. Automat este ca un magnet. Afacerea ta nu este separată de tine. Este o extensie a conștiinței tale. Dacă ești supărat sau anxios, afacerea simte treaba asta și atunci ce ești? Creează anxietate. Dacă ești clar, oportunitățile ce fac? Apar. Eu ți-aș sugera ca în fiecare dimineață să trimiți un semnal energetic, cum ar fi sunt deschis pentru oportunități sau dacă ești stresat, atunci ce să fac? Aceste oportunități se închid. Da? Banii, clienții, partenerii răspund la aceste semnale. Așa că înainte ca orice, aliniază, respiră și simte, recunoaște cum deja s-ar fi întâmplat, da? Deci trebuie să realizezi treaba asta. Acea emoție este frecvență. Această emoții pe frecvența pe care o transmiți sunt și rezultatele tale, da? Trăim o nouă eră, deci unde conștiința este capitalul principal. Informația este peste tot. Dar energia face diferența. Oamenii nu mai cumpără doar produse, cumpără energie. Cumpără claritate, cumpără integritate, cumpără autenticitate. Scopul tău este să concurezi, ci să devii atât aliniat încât nimeni să nu poată copia această frecvență. Gândește-te la oameni ca Elon Musk, Oprah, Steve Jobs. Au construit viziune, nu din nevoie. Au creat impact și banii i-au urmat. Da? Deci, tu întâi trebuie să fii focus la scop, energie și bani. În această ordine, succesul devine inevitabil. Fiecare antreprenor are o identitate financiară, o limită invizibilă care spune atât pot câștiga, atât pot face. Este invizibilă, dar reală și până nu o schimb, te vei întoarce mereu la ea.
este ca o gravitație. Cum o schimbi? Te comporți ca și cum versiunea ta superioară există deja. Mergi diferit, vorbești diferit, decizia este mult mai repede. Pentru că nu mai ești cineva care încearcă, ești cineva care ești deja acolo. Și asta nu o faci pentru că din aroganță, o faci pentru că este o aliniere. Acum, hai să-l facem practic, nu? Pentru că, și cum facem treaba asta? În fiecare dimineață întreabă-te: ce valoare maximă pot crea azi? Pe cine pot inspira azi? Ce pot elibera ca să-mi ușurez drumul? Pentru că fiecare avem un bagaj, da? Pe care ne trage acolo. Apoi acționează, inspiră și nu forțat. Adică aș dori ca să fiecare să observe pe sine însuși, nu? Și apoi vei observa cum ușile se deschid, acolo unde altădată vedeai că sunt ziduri. Când energia conduce, oportunitatea urmează. Bogăția ta nu este un mister acolo. Acum este un tipar de valoare constantă, aliniată cu emoție înaltă. Deci, adu-ți aminte acest adevăr, nu ești aici să obții bani, ești aici să devii persoana în care banii pot avea încredere. Banii vin spre tine și vin spre claritate. Ei curg către creativitate, ei curg către liderii care îmbunătățesc viața altora. Așa că în loc să ceri lumii bogăției, devii ca o sursă a bogăției, a ideilor, a inspirației. Când trăiești din acea identitate, afacerea ta se extinde, influența ta crește, atât în contul tău bancar, cât și reflectă ce ai devenit. Tu ești cauza, banii sunt efectul. Iar viața ta este cea mai mare afacere pe care o vei conduce vreodată. Așa că nu sta și schimbă valoarea și schimbă-ți percepția despre bani. Mulțumesc pentru tot. De aici, de la Headquarters, de la US Institute Business International Development, vă trimit toate cele bune. Cu drag.